E foarte necesară o mișcare națională de coming out, o mișcare care să pornească din rândurile noastre, pentru că e important ca zi după zi tot mai mulți oameni să ne cunoască, să cunoască poveștile noastre reale, oneste, și nu poveștile inventate de cei care ne discreditează de fiecare dată când au ocazia, în totală necunoștință de cauză. E foarte important ca fiecare dintre noi să fie deschis și să povestească despre experiențele proprii, despre experiențele familiei sale, pentru că numai așa putem dovedi că realmente avem nevoie de acea protecție, nu este un moft. Statul român ar trebui să elimine interdicția din codul civil, prin care doar unele persoane, doar unii cetățeni din România se pot căsători. Aceasta este singura formă de protecție juridică pe care o avem în România și ea nu este disponibilă tuturor, accesibilă tuturor persoanelor care doresc să se căsătorească. Pentru 71% dintre români, legalizarea căsătoriei egale, care este doar un act legal între două persoane în fața statului român, nu ar avea niciun impact. 71% dintre oameni nu s-ar simți în niciun fel deranjați sau incomodați în viața lor de zi cu zi dacă căsătoria egală ar deveni o realitate în România. Și asta infirmă ce auzim an după an, de fiecare dată când vorbim cu autorități sau cu politicieni. România nu este pregătită, ne spun. Ba da, România e pregătită. România e acolo unde poate reglementa căsătoria egală. E foarte greu pentru oameni să aștepte doar dreptatea instanțelor, pentru că trece viața pe lângă ei. Ei au nevoie de protecție astăzi, acum. Nu se pot baza doar pe deciziile instanțelor. Deci clasa politică trebuie să-și conștientizeze responsabilitatea de a oferi o formă de protecție juridică cât mai curând persoanelor din comunitatea LGBT. Și Asociația Accept nu se va opri până când nu avem drepturi egale pentru toți în chestiuni juridice, dar și în demnitate. Avem, poate pentru prima oară, șansa să facem o campanie împreună, să vorbim fiecare despre felul în care ne ducem viața, despre familia noastră, despre ce ne unește, despre faptul că pentru fiecare dintre noi, familia este ce avem mai important. Și așa cum persoanele care nu ne cunosc își apără familia în fiecare zi și fac orice ca familia lor să fie în siguranță, la fel facem și noi. Familia mea este omul lângă care dorm noaptea și știu că sunt acasă. Este omul pe care îl privesc și în care am cea mai mare încredere. E spațiul meu sigur și locul în care vreau tot timpul să mă întorc. Familia mea e ce am mai important pe lumea asta și de aici cred că vine și motivația pentru toată munca mea. Și acel om nu sunt eu. Eu cred că o cunosc pe Ana de aproape 10 ani, nici nu știu să mai număr. Mi-este o foarte bună prietenă, dincolo de faptul că mi-este o colegă. Așa că pentru noi, cei care suntem heterosexuali, nu? Și facem parte din echipa Accept, ne e foarte clar să vedem care sunt lucrurile de care noi ne putem bucura și oameni care ne sunt foarte dragi nu pot. Este teribil. Eu sunt căsătorită, da, este teribil să mă gândesc că eu am putut să am parte de o zi extraordinară în care am primit recunoașterea socială pe care orice familie o merită. Am putut să stau în fața prietenilor mei, în fața întregii mele familii, împreună cu soțul meu și să ne bucurăm împreună de momentul ăsta cu toți cei care ne sunt dragi.
și asta să aibă și o valoare simbolică și practică în fața statului. E teribil să mă gândesc că acum oamenii pe care noi îi iubim au nevoie să meargă în altă țară să celebreze într-o sală goală relația pe care ei o au sau chiar dacă fac acest pas să se întoarcă în România ca doi străini. Numai prin spunerea poveștilor noastre, prin instanțele în care Iustina merge, prin cazurile pe care Accept le reprezintă, putem să construim țara în care vrem să trăim fiecare dintre noi.